Ghicitori pentru copii despre numere. Cine-mi spune dintr-o dată câte colțuri are o roată? 0. Roaba care o împingi într-una, câte roți are? 1. Cartea ce-o păstrezi ca nouă, câte scoarțe are? 2. Tricicleta lui Andrei, câte roți învârte? 3. Fluturașul cel plăpând, câte aripi o fi având? 4. În mănușă sau ciorap, câte degete în cap? 5. Câte mici picioare harnica albină are? 6. Câte stele lucitoare strălucesc în carul mare? 7. Câte colțuri în total are micul tău penar? 8. Numără pendelete, roțile a 3 triciclete. 9. Degețele, buni frățâni, câte-s la amândouă mâini? 10.